Salut, mă numesc Maxim și în acest tutorial vă voi învăța cum să downloadați un cod numit Silent.im. Intrăm pe un browser, pe Google Chrome, este cel mai întâlnit, pe Google.ru, așteptăm, așa, scriem Maxim am spus, așa. Maxim a spus coduri Counter-Strike, aici scrie. De mai jos, AIM Hack, Val, sunt multe, dar cel mai tare îmi place Silent.im și funcționează 100%. Apăsăm Download, eu deja l-am, nu este nevoie ca să-l downloadez. Pentru a dezarhiva zip-ul, noi avem nevoie de VNRAR. Eu o să las linkul de download în descriere. Intrăm în Counter-Strike și nu ne băgăm pe niciun server. Apoi ieșim, dar nu cu totul, lăsăm aici jos în bară. Eu nu am Counter-Strike, că era virusat și mi-am schimbat Windows-ul. Și după asta căutăm unde ne-am dezarhivat codul. Eu l-am dezarhivat aici, Silent.im, așa, iată-l. Aici avem lace, apăsăm de 2 ori și apoi intrăm, ne băgăm pe un server și atât. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!